Partidul Aur e în creștere nu doar în sondaje, ci și în voturi reale. La alegerile parlamentare din județul Timiș, la data de 1 decembrie 2024, Aur a ajuns la același nivel cu USR și a depășit PNL. Dar Timișoara nu votează doar din supărare. Vrea ceva concret, vrea seriozitate, vrea o alternativă adevărată. Astăzi, Aur Timiș înseamnă cei trei parlamentari, Titi Stoica, Mihai Bogdan Negoescu și Florin Cornel Popovici. Activi, e adevărat, dar fără o echipă locală puternică și fără proiecte de anvergură pentru oraș și județ. Aur are acum o șansă istorică, dar și o responsabilitate pe măsură. Dacă nu face pasul de la reacție la construcție, altcineva va profita de acest val, fie din afara politicii, fie din zona societății civile. Nu e un reproș, e un apel sincer. A venit momentul să treceți de la protest la proiect. Timpul nu are răbdare. Ori vă ridicați, ori faceți loc.